Salutare și bine te-am găsit la canalul meu de YouTube. Eu sunt Marian de la Tutoriale Simple, iar astăzi vom face un nou tutorial în care o să te învăț cum să ștergi o poză în secțiunea de comentarii pe TikTok. O să facem asta nu înainte să dai un like, să distribui și să te abonezi cu clopoțel, să bifezi opțiunea toate. Ca să fac asta o să intru la videoclipurile mele, da? Să zicem că am câteva videoclipuri pe TikTok în care alții mi-au trimis, să zicem, o poză în care mie poate nu-mi place acea poză și vreau să o șterg. Intru la contul meu, dau la profil și intru la videourile mele, deoarece doar la videourile mele pot să fac acest lucru, nu la alte videouri. Și să zicem că aici am un video, mă duc în secțiunea de comentarii. Și cum bine vedeți și dumneavoastră, am aici o poză cu TikTok. Pentru a șterge acea poză, apasă pe ea, iar apoi apasă pe cele 3 puncte de sus din partea dreaptă. Și ai opțiunea șterge. Apasă aici, iar în momentul de față, poza noastră din secțiunea de comentarii de la videourile mele a fost ștearsă cu succes. Cam atât a fost și cu acest clip. Cu tine a fost Marian de la Tutoriale Simple. Nu uita să distribui, să lași un like și să te abonezi la cel mai tare canal de tutoriale din România. Nu uita să devii membru, deoarece mă ajută foarte mult. Iar până data viitoare, numai bine și aveți grijă de voi!